În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. În mormânt viață pus ai fost, Hristoase. Și s-au spăimântat oștirile îngerești plecăciunea ta, tacea sfântă preamărind, dar cum mor viață cum, și cum șez în mormânt ca un muritor. Momentul prohodului sau momentul cântării unei ode de evlavie și credință în cinstea punerii în mormânt a Mântuitorului este ca o răsplată peste timp sau este ca un balsam și un mir al cuvintelor alese adresate la persoana Mântuitorului Iisus Hristos sub forma cea mai echilibrată și mai adâncă a revelației supranaturale, a teologiei dogmatice, a învățăturii hristologice despre Fiul lui Dumnezeu, a teologiei mai presus de fire, a legăturii dintre om și Dumnezeu, sau om-Dumnezeu, sau Fiul omului, Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu și Fiul omului, și legătura dintre icoana cea vie a omului pe pământ, să facem omul după chipul și asemănarea noastră, și teologia chipului desăvârșit al lui Adam cel nou în care toți înviază. Dacă stăm să ne gândim la pregătirea adamică, vom vedea că Dumnezeu personal face o grădină și pune în ea pomi de tot soiul, care fac și roade, și flori, și fructe, în pârgă și pome coapte, iar omul ca un rege al făpturii, ca un rege al creației, pe care Dumnezeu îl plăsmuiește personal cu mâinile lui, așa cum ne spune în Catisma 17, mâinile tale m-au făcut și m-au zidit, se apleacă asupra umanității sau începutului izvorului umanității, primordialitatea părinților Adam și Eva, suflă asupra omului suflare de viață și îl face pe Adam om cu suflet viu, cu voie de sine stăpânitoare lăsată în mâna sfatului său. Nici coruptibil, nici incoruptibil, ci liber în arbitru să aleagă în axa de la bine spre rău, acolo unde el dorește să se oprească. Apropierea de pomul buclucaș al fructului cunoașterii binelui și răului face această distanță între Dumnezeu în care Adam moare și ajunge pe pământ. Dar spre deosebire de pământul din care a fost alcătuit, virgin, curat, neîntinat, de data aceasta Adam intră într-un pământ sălbatic care îi va da bătaie de cap. Pământul să-ți rodească spinul și pălămida, în sudoarea feții să-ți câștigi pâinea. Un act nedrept față de Mântuitorul Iisus Hristos, care atunci când se întrupează din Fecioara Maria, Adam cel nou, Adam cel de pe urmă cu Duh Dătător de viață, nu mai are fericirea și bucuria de a trăi pe același pământ neîntinat și nepângărit cum a trăit Adam cel dintâi. Dacă Adam cel dintâi se luptă și pierde din neascultare veșnicia, mistica vederii dumnezeiești, nestricăciunea, pierde harul divin, se întunecă, se opacizează, se alterează, dar nu se distruge de tot, în schimb orbește și nu-L mai cunoaște pe Dumnezeu, simte să se ascundă de El și să-I întoarcă spatele, se simte gol, nu-și cunoaște punctele cardinale în haos, dacă El se află lângă sau afară de Dumnezeu, inclusiv Dumnezeu care îi știe, lăuntru întreabă, unde ești? Aici sunt, nu în rai sunt. Și iată-L pe Adam cel nou,
care pe pământul stricăcios, cu oameni răi, cu patim, cu pofte, căzut sub timp, cu chip de rob, căzut sub spațiu, căzut în limita materiei, dar fără afectele păcatului, numai cu afectele firește ale omului, cu neputințele și slăbiciunile, de fiecare dată Iisus Hristos ne arată că departe fiind de Tatăl, niciodată nu pierde legătura cu El. Când se naște la Betleem, primește o stea. O stea care îl va face vestit lumii din voia lui Dumnezeu. Îngerii vin să-L preamărească ca Fiul lui Dumnezeu. Magii vin să-L arate lumii. Lumea se bulversează și El totuși rămâne fugar în fața lumii, dar aproape de Dumnezeu. Ce spune îngerul cel veghetor? Ia pe prunc și muma lui și du-te, că îi primești de viața pruncului. Deci atunci un tată care își păzește fiul cu strășnicie. Când se termină ispitirea și necazul asupra fiului lui Dumnezeu, același înger vine și spune, ia-l pe prunc și întoarce-te înapoi, că au murit urmăritorii lui. Magilor le spune îngerul, mergeți pe altă cale în țara voastră, că veți intra într-o mare minciună și o înșelătorie și puteți pricinui necazuri pruncului. Toate aceste semne divine se răsfrâng cu mânia lumii și știm dintotdeauna pedeapsa pe care Irod o face atunci când ucide 14.000 de prunci căutând pruncul împărat ca să-l omoare. Iată-l pe pruncul împărat la 11 ani în templu, uimind lumea. De unde știe această carte neînvățat fiind? Iată-l la 30 de ani în muntele Carantania, înfruntând pe diavolul în mod direct și arătându-i că numai în Dumnezeu ne putem desăvârși. Domnului Dumnezeu să te închini și Lui să-i slujești, nu-i ispiti pe Domnul Dumnezeul tău, omul nu va trăi numai cu pâinea materială, ci și cu tot cuvântul ce este din gura lui Dumnezeu, repet, taina pâinii prin Euharistie. Transformarea aceea pe care Fiul lui Dumnezeu ne-o arată la cina de taină zicând, afrând și-a dat ucenicilor săi, luați, mâncați, acesta-i trupul meu care se frânge pentru voi spre iertare păcatului. Beți dintr-o acesta toți, binecuvântând paharul, că acesta este paharul legii celei noi care pentru voi și pentru mulți se varsă spre iertare păcatelor. Și iată-l aproape de Tatăl, Tată, preamărește-mă ca să te preamăresc. Și auzim din cer, acesta este Fiul meu iubit, întru care am binevoit pe El să-L ascultați. Îl vedem în apele Iordanului și deși este departe de Tatăl, glasul ca de tunet al veșniciei cuvântului de mai înainte de toți vecii, în timp ce omul Dumnezeu tace în apă, strigă, acesta e Fiul meu iubit, întru care am binevoit pe El să-L ascultați. Iată-ne pe vârful Taborului, când un munte se umple de lumină, și vin prorocii Vechiului Testament, Moise dintre primii, Ilie dintre cei posteriori, mai târziu liturgistul Vechiului Testament și vorbesc cu Iisus Hristos despre taina mântuirii. Și n-auzim alt glas decât același dumnezeesc glas al Tatălui. Acesta este Fiul meu iubit, întru care am binevoit pe El să-L ascultați. Și-L auzim zicând pe Fiul, nimeni nu vine la Tatăl decât numai prin mine. Dacă eu nu mă duc la Tatăl să vă trimit vouă mângâietorul, voi rămâneți orfani. Deci iată raportul intertrinitar. Tatăl stă pe tron, Fiul lucrează pe pământ și Duhul veghează lucrarea Fiului. Din iubire, din dragoste și din lucrare treimică. Iată-L pe Fiul pe tron de data aceasta cu Tatăl la înviere și Duhul coborând pe pământ în chip de limb ca de foc, face apropierea noastră cu Fiul, exact cum era între Fiul și Tatăl când Duhul era în cer și Fiul era pe pământ. Acest raport ne spune Părintele Stăninoae că se numește perihoreză sau lucrare intertrinitară sau apropiere treimică. Și o să întrebați ceea ce e apropiere treimică. Dacă noi un supersonic nu-l mai auzim din înaltul cerului, ci doar ușor huruitul lui sau deseori vedem numai dâra de fum alb luminos pe unde trece.
Oarecum putea să se audă glasul Tatălui din cerurile mai presus de ceruri, dacă nu vorbim de omniprezența al Dumnezeu care toate le-a creat cu cuvântul și El este tot întru toate, nu după ființă, ci după har și după creație și lucrare, și Tatăl este lângă Fiul, ori de câte ori este în lucrare, și treimea este una și aceeași, nedespărțită. Și iată-ne în fața celei mai execrabile atitudinea a lumii, să-L omorâm pe binefăcătorul nostru, să-L punem în mormânt. L-au răstignit, l-au bătut în cuie, l-au dus pe Golgota, l-au pus între doi tâlhari, i-au înțepat coasta cu sulița, l-au dat pe câțiva bani lui Nicodim și lui Iosif să-L îngroape și în cele din urmă, dușmanii lui Dumnezeu, care n-au liniște nici în mormânt, care n-au liniște nici pe pământ, care n-au liniște nici în cer, care n-au liniște nici în iad, vorbim de demoni, dau prin minte arhiereilor legii vechi să spun așa: știți că acest amăgitor a spus că va învia peste 3 zile? Avem nevoie, gărzi romane, de ajutorul vostru. Vrem ca 3 zile acest mormânt să fie păzit cu mare strășnicie. Numai că taina mormântului este taina vieții pământului. Acolo, în măruntaiele pământului, precum a stat Iona în pântecele chitului, semnul mare al învierii, Iisus coace toată materia și o recurățește și o restaurează, așa cum a restaurat vârful munților prin șederea pe Tabor, așa cum a înălțat cerurile prin înălțare, așa cum a curățat și a ridicat și a strălucit toate văzduhurile prin pogorârea Duhului Sfânt în chip de limca de foc, de aceea spune că se aude un vuiet mare ca de vânt, fugeau hoardele drăcești din văzduh simțind puterea luminoasă a Duhului Sfânt, iar diavolul a fost legat în iad prin undița întrupării și prin puterea învierii. Am ales câteva stihuri din Cântarea Prohodului pentru a ne uita asupra lor și a înțelege taina pământului. Taina pământului ne dă nouă două icoane. Icoana omului Dumnezeu în mormânt cu trupul, omului îndumnezeit. Deci vorbim de puterea sacramentală sau duhovnicească sau spirituală sau harismatică sau desăvârșită a trupului neputrezit al sfinților. Și iată că acest trup al lui Hristos stă 3 zile în pământ ca să sfințească tainele pământului, ca pământul să aibă din nou viața pe care a avut-o în grădina Raiului, să aibă puterea să ne hrănească, să aibă puterea să ne consume liturgic și cosmic când vom intra în taina Lui pământești și în pământ te vei întoarce, să aibă putere să ne dea frumusețea naturală a lucrurilor pe care le vedem cu ochiul liber, creația cea văzută și nevăzută, iarbă, faună, păsări, pești, ape, munți, ceruri, nori, apa, tăria cea mai presus de ceruri și toate celelalte. Și mai stă Dumnezeu în taina pământului ca diavolul să nu se poată ascunde în lucrarea lui niciodată și să nu poată fi împlinit vreodată acel blestem pe care îl spunem noi în mod popular. Blestemat fii să nu te sufere pământul. Blestemat să n-ai fii să nu ai parte de groapă. Blestemat să fie pământul pe care îl calci. Ai călcat în urmă rea, ai călcat în loc necurat, ai călcat în loc spurcat, ai călcat în loc rău, ai călcat în loc stricat. Dumnezeu vine să curețe acestea pentru totdeauna, ca omul pe unde calcă să sfințească locul, pentru că el este plin de har și de lumină. Omul dă frumusețe naturii. Omul curăță orice neputință, orice rău. Omul curăță un copac rupt, un șanț înfundat, un izvor care curge anapoda, o buruiană care crește anapoda, un lucru care deranjează, otrăvește, strică, deranjează. Omul este pus ca să-l sfințească pe pământ și să-l facă ca un rai. Această putere o dă Dumnezeu prin puterea sacramentală, că noi din pământ ne tragem și suntem alcătuiți, toți ne hrănim din pământ și toți ne întoarcem în pământ. De aceea, Iisus Hristos alege ca om să stea cu trupul în pământ.
Cu sufletul se duce în iad, în iad cu sufletul. Acolo Iisus Hristos se duce în latura celor vii și predică Evanghelia aproape 30 de ore la toată făptura. Prorocii râd, se bucură și se veselesc când văd pe cel pe care a fost prorocit de ei, că astăzi este la dânsii cu lumină neperitoare. Și cei din iad alergau cu picioare vesele spre lumina cea neapropiată a învierii tale. Ce frumos ne spune psalmistul David, aceasta e ziua care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim într-o ea. Ne putem veseli cu bucurie sfântă, ne putem veseli cu masa plină, ne putem veseli prin rugăciune, iată astăzi avem posibilitatea să ne veselim prin lacrimi, prin părere de rău sau prin căință, că n-am fost vrednici ca odinioară Adam să plângem la ușa raiului, adică neavând accesul spre raiul cel pământesc în Biserica Slavei Tale, stând în cer, ni se pare asta. Și iată că Dumnezeu, predicând Evanghelia celor morți, auzim în Evanghelia lui Ioan, și când morții vor auzi glasul lui Dumnezeu, vor învia, atât cei din morminte, conform faptele apostolilor, care spune că mulți drepți au fost văzuți pe cărările și ulițele Ierusalimului după înviere, dar și despre morții sufletește care aud glasul Dumnezeu și se convertesc la învățătura cea dreaptă. În ciuda faptului că cei care l-au răstignit pe Hristos au crezut că răstignindu-l și punându-l în mormânt și ucigându-l și condamnându-l la moarte, vor scăpa de acest rătăcitor și amăgitor, iată, în tot pământul a ieșit vestirea lor și la marginile lumii cuvintele lor, spune Dumnezeu despre apostoli, el dă cuvânt cu putere multe celor ce-l vestesc pe el și iată 12 bărbați neinstruiți în școală teologică sau academică, de dogmatică sau teologie comparată sau teologie mistică, încreștinează tot pământul și duc de la o margine a cerului până la cealaltă margine vestea lui Dumnezeu că a înviat. În momentul în care Iisus se înalță la cer, le deschide mintea să priceapă Scripturile, îi binecuvintează să ia Duh Sfânt, sufla asupra lor Duh Sfânt și le spune: tot ce legați în cer va fi legat și pe pământ, tot ce veți dezlega în cer va fi dezlegat și pe pământ. Mergând învățați toate neamurile, câte v-am spus eu vouă, că eu sunt cu voi în toate zilele până la sfârșitul veacului. Voi sunteți martorii mei în cer și pe pământ, începând la Ierusalim și până la margine pământului. Să nu vă depărtați de Ierusalim până nu vă îmbrăcați cu puterea de sus. Nici noi nu ne putem lepăda de Ierusalimul cel pământesc, al Sfântului Altar, al Sfintei Liturghii, al Sfintei Euharistii, până nu primim vestirea de sus să putem pleca la cele cerești într-o slavă, într-o cinste, nu într-o stricăciune, nu într-o slăbiciune, ci în putere și în lumină. Praznic al praznicilor, sărbătoarea sărbătorilor. Aceasta este ziua care a făcut-o Domnul, să ne bucurăm și să ne veselim într-o dânsa. Ce spune stihul cu care mergem noi cădind Sfânta Masă în noapte de înviere? Precum se stinge precum se topește ceara de la fața focului, precum se stinge fumul, așa să piară păcătoșii de la fața lui Dumnezeu, iar drepții să se bucure și să se veselească. Iată această noapte de mântuire, iată această taină a întunericului pământului este pusă în fața noastră, după cum vom vedea în câteva strofe din Prohod, pentru a înțelege taina pământului. Pentru că în pământ se coace sfințenia celor adormiți din veac, în cer se coace sfințenia celor plecați din veac. Și iată-l pe Iisus, sub pământ apui cel ce ai făcut pe om cu mâna, deci din pământ, care ca pe oameni să-i înalți din căderea lor cu puterea ta atotputernică, adică sufletele drepților să le scoți din adâncul iadului, coborâtu-te într-o cele mai de jos ale pământului și încuietorile iadului le-ai sfărâmat Hristoase. Și pe cei legați acolo i-ai slobozit. Cei din latura și în umbra morții, văzând lumina cea neînserată a învierii tale, alergau cu picioare vesele. Deci atât câtă bucurie era în iad. Sub pământ apui cel ce ești luceafăr al dreptății. Ce să caute luceafărul sub pământ? Și pe morți ai ridicat ca dintr-un somn greu, alungând din iad tot întunericul. Evident că în clipa când Iisus intră cu sufletul în iad și moartea crede că a
ghițit suflet de om, iadul se umple de lumină, moartea intră instant ca într-un leșin și nu mai are nicio putere. Și atunci Ioan Gură de Aur întreabă în frumoasa lui cuvântare: unde este moarte, boldul tău? Unde este, iadule, biruința ta? Amărâtu-te-ai că te-ai surpat. Amărâtu-te-ai că te-ai sfărâmat. Și cei ce erau acolo au putut să zboare spre cer. De ce? În cer era o altă taină. Pe scaun cu Tatăl fiind și în rai cu tâlharul, toate le-ai umplut cel ce ești necuprins. Deopotrivă, Dumnezeul om se suie direct la cer cu firea omenească la tronul Mântuitorului, se duce la heruvim și îi spune: dă-te la o parte, lasă pe strămoșii mei să intre înapoi, tâlharule, pune crucea de unde a rupt-o și a stricat-o Adam. Prin om a venit căderea, prin om a venit ridicarea, prin lemn a venit căderea, prin lemn a venit ridicarea. Adam cel din tâi cu suflet viu și Adam cel de pe urmă cu Duh dătător de viață. Ați ascultat prorocia lui Ezechiel în seara aceasta, care ne arată câmpul cu oase și cum porunca este să sufle Duhul peste ele, să se învelească în carne, în piele, în vene, în sânge, să ia viață, și deodată o armată cerească de suflete sunt la judecată, simbolul judecății de apoi în Vechiul Testament. Maica ta văzând adăparea ta cu fiere, Doamne, cel ce ești dulceața lumii întregi, fața ei cu mare lacrime au dat. De ce a trebuit să bea Hristos omul fiere? Ca noi să simțim durerea pe care a avut-o Dumnezeu când Adam a stat de vorbă cu diavolul și n-a mai putut spune: iartă-mă. Aceasta este suferința care a tras-o Dumnezeu și a trebuit să o sufere Dumnezeu omul, ca și umanitatea să simtă amarul fierii, așa cum Dumnezeul cel veșnic a simțit amarul despărțirii de Adam, icoana sa cea vie, furată de diavol prin cuvânt. Jalnice cântări îți cântă Iosif și Nicodim, lui Hristos ce se îngroapă acum în mormânt, dar de sus îi cântă cetele cerești. Gândiți-vă că acest impostor, cum îl preveau romanii și iudeii, acest amăgitor care tulbura liniștea și răzvrătea poporul, era îngropat ca ultimul om, și totuși Nicodim și cu Iosif, care știau multe lucruri despre el și taine despre lămurite cu el din Sfintele Scripturi, îl lăudau ca pe un Dumnezeu, iar alături de ei cântau nevăzut cetele de îngeri. Ziditorule, primindu-te în sânul pământului, el s-a clătinat de frică prea puternice, dar și pe morți cu tremur i-a deșteptat. Când pământul s-a clătinat de puterea prezenței Mântuitorului în inima lui, știind că a fost creat din nimic, morții au prins viață. De ce? Cei morți din cele mai de jos ale pământului, din fundurile iadului, aveau de data aceasta acum putere să primească viață veșnică. Piatra cea din unghi este acoperită de piatra cea tăiată. Pe Domnul pun în groapă ca un muritor, de se înfiorează de acum tot pământul. Nici pământul nu înțelegea taina. Nici chip n-ai avut, nici frumusețe când pătimeai, Doamne. De ce? Tu m-ai fiat, bătut, chinuit, biciuit. Ce spune psalmistul David cu vreo 1500 de ani înainte? Împuțitul sau ranele mele și pentru cămașa mea a aruncat sorți. Cei de aproape mei departe au stat. Deci Mântuitorul a stat singur în acest calvar și a înțeles că lumea nu-i poate fi prietenă, cum spune Evanghelia lui Ioan, venind la ei săi, nu l-au cunoscut și venind într-o ale sale, nu l-au primit. De aceea n-a avut loc în casa unui om la naștere, a stat în ieslea de dobitoace, dar deși s-a născut în lesea dobitoace, nu s-a comportat niciodată ca ele, ci ne-a arătat că omul în cinste fiind s-a asemănat dobitoace fără dinainte și s-a alăturat lor. El, ca un Dumnezeu, le-a dat harul dobitoacelor să vină să sufle în fânul rece și să-l încălzească, deși era ca prunc om și era ca Dumnezeu om. Chiar de-ai și murit, dar sutașul Dumnezeu te știe,
iar eu cum te-o-i pipăi, Dumnezeul meu, mă cutremur, a strigat Iosif cel cu bun chip. Deci când sutașul a văzut ca tapeteasma ruptă în două, pământul cretinându-se, luna întunecându-se, soarele ascunzându-se, întuneric peste tot pământul, spune cu adevărat acesta Fiul lui Dumnezeu a fost. Când răstoară îngerul piatra de la mormânt și sutașul se trezește, spune cu adevărat Fiul lui Dumnezeu acesta a fost. Deci dacă avem aceste mărturii pe lângă de trei ori, acesta e Fiul meu iubit, într-o care am binevoit pe El să-L ascultați, nu cred că ne este atât de greu să înțelegem taina Dumnezeului celui adevărat. Dumnezeu adevărat din Dumnezeu adevărat, lumină din lumină. De-ai și murit, dar ne-ai dat vinul de mântuire, viță ce izvorăște viață tuturor, patimă și crucea ta, azi ți le slăvesc. Deci crucea devine altarul, vinul devine sânge dumnezeiesc, care apoi ne-l dă direct cu sânge din coasta sa, iar pâinea ne-o frânge ca noi să nu mâncăm carne, precum animalele carnivore, ci să putem mânca pâine euharistică cu gust de trup dumnezeiesc. Noi nu ne împărtășim ca să ne contaminăm sau să ne îmbolnăvim, ci ne împărtășim cu dumnezeiasca euharistie tocmai ca să primim miros de Dumnezeu, putere de har, de Duh Sfânt, și putere dătătoare de viață, pâinea cea vie care vine din cer, din care cine mănâncă în veac nu mai moare. Și cine nu crede între aceste cuvinte, nici nu-i nevoie să vină să se împărtășească, că și a lui își foc și o sândă, să se ispitească omul pe sine, când din pâine să mănânce și din pahar să guste, să nu și a lui foc și o sândă, căci la vremea de apoi vor fi multe morți și boale la norod, iată, mai periculos decât un virus. Ca un pelican te-ai rănit în coastă cuvinte și ai dat la ai tăi fii viață care au murit, răspândind asupra lor izvoare vii. Iisus Hristos împărtășește prin cuvântul său tot iadul, iar prin sângele curs de la cruce pe pământ pe capul lui Adam, odată ce Adam este atins de sângele Dumnezeu, tot neamul omenesc se împărtășește haric prin liturgia cosmică făcută pe scaun cu Tatăl cel ce-i necuprins, cu firea omenească desăvârșită, și aceasta se înnoiește și strălucește. Acum toate s-au umplut de lumină, și cerul, și pământul, și cele de desubt. Întins fiind pe lemn cel ce spânzuri pământul pe ape, în pământ fără suflare acum cobori, care lucru nerăbdându-l pământul tremură, deci inclusiv pământul se întristează de această vedere jalnică. Cel care l-a creat stă ascuns sub el. Palme și lovire a primit Hristos peste față, deși el cu mâna pe om l-a plăsmuit, însă prin aceste palme primite, de fapt, ale fiarei fălci s-a zdrobit. În timp ce dușmanii crucii și ai mântuirii, dușmanii lui Dumnezeu care nu doreau restaurarea lumii, îl pocneau pe Hristos peste față, acele palme se întorceau împotriva diavolului și îi zdrobeau lui fălcile care a vrut să înșele neamul omenesc. Iată încă o taină de bumerang, când satana i-a zis lui Dumnezeu, aruncă-te de pe templu să te păzească Dumnezeu, și Iisus spune, nu ispiti pe Domnul Dumnezeu tău. Ce face diavolul la cruce? Uită prima lecție care i-o dă Fiul lui Dumnezeu în Carantania și vine ca un prost la crucea lui Hristos și strigă, dă-te jos de pe cruce, dă-te jos de pe cruce, dă-te jos de pe cruce. Dacă ești Fiul lui Dumnezeu, mântuiește-te cum ai mântuit pe alții. Fiul lui Dumnezeu nu-i răspunde nimic pentru că el nu repetă a doua oară lecția pentru neștiutori. Ceea ce nu înțelege satana la Hristos este tocmai aceasta. Hristos n-a venit ca să urce pe Golgota. Hristos a venit să înfingă lemnul spurcat de diavolul prin neascultarea lui Adam, înapoi pe Golgota, pe capul lui Adam, să pună sânge dumnezeiesc și viață dumnezească, ca acel pom al vieții să devină din nou euharistia veșnică a mântuirii noastre prin jertfa crucii și învierii. Supremul sau sublimul iubirii divine, despre care Dumnezeu spune, cel ce mănâncă trupul meu și bea sângele meu are viață veșnică, la judecată nu va veni, ci s-a mutat din moarte la viață. Pierea măgitorul,
Cine e amăgitorul care piere? Piere diavolul, că este legat în adâncurile iadului cu undița întrupării. Scapă amăgitul. Aici mai avem o variantă, metaforic. Piere amăgitorul că se spânzură Iuda care înșeală și vinde pe Dumnezeu și scapă amăgitul, putem vorbi de Petru care se leapădă de 3 ori din lucrarea satanii, dar vine cu pocăință și se îndreaptă. Cu înțelepciunea sta, Doamne, până nu va cânta cocoșul tu de 3 ori te vei lepăda de mine. Acest lucru i-a adus aminte lui Petru că acela-i Dumnezeu. Deși Dumnezeu i-a spus lui Iuda, fă mai repede ce ai de făcut, nu te chinui, cel ce întinge mâna cu mine în blid mă va vinde, Iuda mai are și puterea să întrebe ca un elev neinstruit, cum sunt eu acela? Și Mântuitorul îi răspunde, tu zici asta. Când lui Petru i-a spus, te vei lepăda de 3 ori de mine, Petru a tăcut, a înțeles că este om și poate greși. Iuda s-a crezut perfect și nu s-a mântuit. Greșeala lui Petru este de 3 ori mai mare decât a lui Iuda, dar pocăința lui Petru este infinit universală în fața smereniei divine, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și umilită, Petru plânge cu amar și îi spune lui Hristos, Doamne, Tu toate le știi, Tu știi cât Te iubesc. Iuda aruncă bani în templu și caută duhovnicul nepotrivit, arhierei legii celei vechi, smochinul cel blestemat, plin de frunze fără roade, de unde în loc să primească cuvântul de încurajare, smerește-te pentru greșeala săvârșită, primește acel dispreț nepăsător. Ce ne privește pe noi? Ce sânge ai vândut tu? Tu singur vei da socoteală. Adică, într-un cuvânt, dacă nu te liniștești pentru mărturii mincinoase, mai poți fi ucis și de gărzile romane. Fugi și pleacă de aici, nu ne privește viața ta. Nu mai avem nevoie de tine. Ce înțelegem în legea cea nouă din aceste cuvinte? Iubesc trădarea, dar urăsc trădătorul. Iată că și arhierei legii vechi o demonstrează din plin asupra lui Iuda, care în deznădejdea totală, cum spune Nicodima Ghioritul, la ultima stare a păcatului, se duce și se sinucide și se desparte veșnic de lumina lui Hristos și de mântuirea lui personală. Ca așa spune, din toți cât mi-a dat Tatăl, pe niciunul să nu-l pierd, afară de fiul pierzării, că s-a pierdut el singur. O, a mea lumină, fiul meu prea dulce, de ce te-ai ascuns în groapă? Ca și cum ai pune soarele sub pământ. Cu oțet și fere te-au adăpat, Doamne, ca gustarea veche să o strici. Prin gustarea oțetului și a fierii, Dumnezeu face ca noi să înțelegem cât de amară a fost gustarea aceea când diavolul l-a înșelat pe om și l-a scos din grădina raiului și l-a făcut vagabond într-un pământ blestemat, unde nu-l mai asculta fiarele, unde ploaia lui da, frigul, gerul putea omorâ, focul putea arde, apa îl putea neca și fiarele îl putea mânca. Toată natura s-a răzvrătit asupra lui și nu l-a mai recunoscut de rege. De aceea în patriei cu egiptean și în toată învățătura patristică găsim acele învățături cu lumea patericală ajunsă la starea adamică, cei pusnici de săvârșiți care îmblânzeau fiare sau animale, știau limba păsărilor, limba pomilor, limba dobitoacelor și vorbeau cu ele de la egal la egal. Înviază în grabă alungând durerea preacuratei tale, Maici. Această înviere este atât de grăbită că Maica Domnului n-apucă, deși veghează mormântul, să se bucure de puterea și vederea Fiului Său, pentru că lumina din mormânt sășnește până la cer, la tronul lui Dumnezeu, deci iată iarăși o apropiere treimică. Dar în loc Fiul să fie văzut mergând pe scaunul Tatălui, se vede lumină. Ce spun îngerii, nu căutați pe cel viu cu cei morți, s-a sculat, nu este aici, este în lumina cea pururea fiitoare, în care nu mai încape umbră de schimbare. Mergeți în Galileea, cum v-a spus, dar să nu uitați să-i spună și lui Petru să fie acolo. Până în zori cu miruri ți-au stropit mormântul cele înțelepțite. Deci femeile, având ele simplitatea lor și credința lor și teologia lor, s-au gândit că singurul afect frumos
care îl pot arăta, sau singura simpatie, sau singura evlavie, sau singurul sentiment de durere, de credință, de iubire, este măcar să-i ungă trupul zdrobit de bătăi, de chinuri, de cruce, de durere și de calvar, cu acele uleiuri aromate să nu moară batjocorit fără rânduiala aceea iudaică a timpului de atunci. Iată că cea care i-a spălat picioarele cu mir a rămas pomenită în veac, i s-au iertat toate păcatele, iar aceste femei ce vin cu miruri în zori, deși îl văd, după aceea se îndoiesc. Această îndoială vine pentru că noi suntem muritori și nu înțelegem taina credinței. Și astăzi ne îndoim când vorbim de aceleași cuvinte pe care eu le-am repetat adeseori. Ce-o fi dincolo este raiul, ce-o fi dincolo este iadul, ce-o fi dincolo este cerul lui Dumnezeu, ce-o fi dincolo este pământ nou și cer nou, ce-o fi dincolo este împărăția îngerilor, ce-o fi dincolo este loc unde nu este durere, întristare și suspin, este slava lui Dumnezeu, este împărăția celor drepți, este slava lumii celei veșnice în care sfinții sunt cetățeni ai raiului și oameni de casă a lui Dumnezeu sau casnicii lui Dumnezeu, cum ne spune apostolul Pavel. Tu, Hristoase, care ai venit să faci pământul rai și l-ai găsit o bălărie distrusă de răutatea umanității, te-ai ales cu punerea în mormânt și cu răstihnirea pe cruce, dar ne-ai dat nouă șansa de a ne smulge din acest pământ în care domnește trufia, mândria, păcatul și fără de legea, iar cei ce-ți vor urma ție cu credință, luându-și crucea și adăugându-se crucii tale, Hristoase, vor cânta, sfântă învierea ta, o lăudăm și o mărim, că afară de tine pe altul nu știm, numele tău numim. Veniți toți credincioșii să ne închinăm Sfinte Învierii lui Hristos, că aceasta ne-a mântuit pe noi. În încheiere aș vrea să vă spun că mâine seară să vă pregătiți candeluțele, să spălați paharele, să puneți ulei curat de măslină sau de floarea soarelui, să puneți fitil nou. Și în momentul când este ora 12 fix și candela este curată și arde și se spune veniți de luați lumină, să vă aprindeți frumos lumina din sufletele voastre cu lumina credinței, cu lumina de la lumânarea luată din candelă, să o puneți pe masa dumneavoastră, să începeți a citi rugăciunea acatistului Sfintei Învieri, ca Dumnezeu să intre în casele noastre și mereu înnoiesc și a doua, și a treia oară, și a patra oară acum. Vreau ca din creștinii pe care i-am format duhovnicește și i-am sfătuit atâția ani, să aud că cineva vine și îmi spune, Doamne, lumina lui Hristos a venit la noi. Dumnezeu are puterea să ne aprindă lumânările în mâna noastră pentru credința curată și sinceră, pentru că El poate da lumină celor ce cred în lumină. Umblați în lumină cât sunteți fii luminii, că cei ce umblă în lumină știu unde merg. Cei ce umblă în întuneric nu știu unde merg. Nu riscați ideea unei sancțiuni sau unei amenzi nefolositoare care v-ar face un dezechilibru financiar în familie, pentru că Dumnezeu este cu noi. De mă voi sui în cer, acolo ești, de mă voi coborî în iad, de față ești, la marginea mării, de mă voi duce, dreapta ta mă va povățui. În tot locul stăpânirii Lui, binecuvintează suflete al meu pe Domnul, pururea lauda Lui în gura mea. Amin.